Azuga, Pârtea Sorica. Ianuarie 2012, o zăpadă formidabilă ca în povești. Zăpada sus are și 2 metri, pârtea este foarte bună, e ca untul. Braț încărcați cu zăpadă, sus bate vântul, dar aici e foarte liniștit. Sunt foarte puțini pe pârtie, ceea ce este foarte bine. Este foarte rece, sunt în jur de minus 7-8 grade, dar sus unde bate vântul probabil că sunt minus 15.